Bună ziua, toată lumea, numele meu este Alex și voi vă prezenta am și Nova 3, dar nu mai merge, Terraria. Ok. Sper că vă place cum să facă serie de pe Android. Mi-a găsit Romeo Soliță. Puteți să săpați, să meriți. Oh, shit. Ok. Și vreau să mai prezint și Prince of Persia. Acesta este ajutor, nu știu, casa. Alex is show me I can help you. Help. Ok, bla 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 bla. Mă rog. Asta este Terraria, eu l-am luat de pe net. L-am dat pur și simplu. Și nu virusează sau ceva de genul. Acum vă voi prezenta un joc super bun, se numește Prince of Persia, nu mai știu cum, Time, nu mai știu. E la Ubisoft, toată lumea știe asta. Stați puțin, că trebuie să-mi iau și ciorapii. Încarcă cam greu, are ceva. Dar se încărcă repede. Ok. Ciudat. Ubisoft. Poate... Atunci... Să vedem dacă merge Nova. Nu, că la Nova așteptăm super mult. Nu știu ce... Joc să mă... Pe Minecraft. Survival, am și diamante. L-am luat de pe Pocket Editor, scrieți este free. Și vă las ce vreți, eu, mă rog, că l-am făcut pentru distracție. Și să vă sfătuiesc, să vă învăț cum să filmați. Ok, la început instalați Mobizen, această aplicație. Uitați, scriem aici Mobizen. Luați Mobizen, această aplicație. Vă trebuie și plugin-ul Samsung, asta, e fix lângă el, acesta este. Da, bun. Și cam atât a fost din